Salutare! Noi mergem până în oraș pentru că avem careva lucruri și, așa să zic, chestii de rezolvat, mai bine zis. Și Radu s-a dus în mașină să încălzească mașina, dar eu m-am îmbrăcat și ies mereu mai târziu pentru că să fie încălzită mașina. Așadar, cu această ocazie am zis să îmi iau papucii mei noi, care trebuie să-i scot la plimbare, așa să mă laud puțin. Nu este stilul meu, dar îmi plac foarte mult ca culoare, ca felul cum arată, e așa mai altfel, mai diferit decât ceea ce port eu. Cine mă cunoaște știe. Bun, pentru că eu iubesc mai mult sau am fost cumva nevoită să port mai mult clasic, dar acum așa mai casual, mai diferit. Bun, vă arăt în continuare pe unde suntem astăzi în oraș, ce cumpărături facem și pe unde vom fi. Hai să vedem cum este timpul afară. Este destul de călduț, nu mă așteptam la asta. E fain afară, să știți. Eu am crezut că este mult mai frig. Am mers să facem un Xerox la un document și astăzi este închis. Unele sunt închise, unele au program mai scurt, pentru că totuși sunt zile oficiale, sunt libere. Și aici am pregătit să transmitem un pachet. Și la fel este închis în zona noastră, așa că mergem în altă parte a orașului ca să facem din nou Xerox și să trimitem acest pachet. Cum și am zis zilele trecute că este un timp așa poate frumos, am impresia că este primăvară, afară sunt 10 grade, e ușor friguț, dar mai mult călduț, cred. Oricum afară este posomorât, nu este soare, dar e starea aia când înțelegi că iarna se termină și este o lună de primăvară, parcă acuși apare soarele, acuși va fi cald, deci cam așa. Totuși am găsit o librărie deschisă și Radu s-a dus să facă Xerox, am zis că stau, că nu e neapărat să merg și eu. Și deci cum este în Republica Moldova zile libere, așa e și aici. Deci astăzi suntem în data de 6 ianuarie, deci astăzi și mâine, 6 și 7 ianuarie, este zi liberă sau zi cu program scurt. Și de miercuri deja totul lucrează ca la carte și Radu de miercuri la fel începe orele la liceu, așa că eu din nou rămân singură acasă. Haideți să vă arăt cât timp mergem prin oraș, priveliștea și asta faină, să văd o bucățică de munte și sus acolo e zăpadă încă și tare mult îmi place, anume această priveliște. Deci am mers la dreapta, din nou o bucățică de munte vedem. Îmi place foarte mult acest oraș, îmi place pentru că e printre munți și oricum influențează tare mult și la aer și la calitatea vieții, cred, pe general. Și mereu mă gândeam așa în sinea mea, zic că vai, cât e de fain să trăiești aproape de munți, pentru că oricum e altfel față de orașele care sunt doar construcții și mașini.
și sunt copaci, natură e puțin, adică oricum asta contează tare mult și influențează. Și uite că așa s-a aranjat totul, că ceea ce am dorit, aceea și am. Noi am venit la un magazin, un fel de bază angro, unde sunt prețurile mult mai mici ca în oricare alte magazine. Așa că vă arătăm ce vom cumpăra. Nu multe, dar venim... Aoleu, ce vânt e curent. Suntem la acest raft cu detergent și totuși ne uităm noi și la preț, la cantitate, la așa. Deci am avut unul, mirosea extraordinar de fain și am găsit, este cel mai aproape de acest miros. Îmi place că acest detergent are cumva și un fel de clătitor înăuntru, deci miroase foarte, foarte bine. Nu este nevoie de pus clătitor ca să miroase hainele, așa că asta cumva este 2 în 1. Și deci pentru 2 litri e prețul de 28 de lei de roni, adică, și ca să știți prețul în lei moldovenești, trebuie de înmulțit la 3,8. Și mergem mai departe, avem nevoie de șampon pentru bărbați, pentru Radu. Eu am șampoanurile mele și cred că în partea aia nu? Așa, uite-l pe ăsta roz. Încercați-l, chiar e fain. Aici găsiți absolut orice ce ține de casă. De la veseră, la căldări, legheane, caserole, farfurii, tot felul. E chiar interesant. Am găsit aici pentru bărbați, doar că prețurile sunt mai mari, așa că vom lua de la ADM, vom lua șampon pentru bărbați. Aici avem totul din lemn, lucru manual. Sunt frumoase lucrări, da. Dacă vi s-a rupt întâmplător partea de jos a măturii, aveți toate mărimile, toate culorile și toate felurile. Hai să priviți asta cât este de luat. Jumătate de metru la asigurare. Deci, pentru omat, cazane de tot felul, pentru bucătării foarte mari. Uite, asta înțeleg eu, plimbarea prin magazin, nu alta. Priviți cât sunt de mari. Și partea de alimentație, uleiuri, oțet, sare. Câteva doar care au termen foarte mare. Și cele lucrurile și uneltele pentru bărbați. Lengerie de pat, prosoape de tot felul, plapume, mari călduțe. Jucării, mașinuțe. Și cam așa. Mergem acum, ne îndreptăm spre casă. Să achităm. Noi am luat doar un singur produs de aici. Ia priviți ce cer frumos și acum fără niciun filtru. Că așa mereu filmez fără filtre, dar am văzut cât este de frumos și am zis să vă arăt și vouă.
acum haideți cu noi până la DM. Așa. Unde os alea? Deci, da, prețurile sunt aici mult mai mici. Și luăm astea de la Balea. Cred că am citit corect și am pronunțat corect. Deci la DM e cu totul o altă atmosferă. Îmi place, îmi place. De aici de obicei îmi iau toate produsele pentru față. Și ce ține de machiaj. Sunt prețuri bune, nici prea mari, nici prea mici, deci pentru un buget diferit cumva și sunt chiar calitative. Noi am făcut cumpărături la DM, vă arăt imediat și am zis să mergem și la Kik să vedem reducerile. Aici e tare, tare, tare frumos. Și am ajuns în lumea veselei. De aici mă cam rețin ceva timp. Îmi place foarte mult vesela asta și anume culoarea asta, nici alb, nici beige, adică ceva e între un fel de ivory. E atât de frumoasă, îmi place tare mult, cumva cremă, ceva, adică extraordinară culoarea asta, comparativ cu astea albe, da? Priviți. Deci, culoarea diferă și îmi place foarte mult astea. Vesela pe care avem și noi boluri, așa model, și mai am și așa, mai lungi, pentru deserturi sau aperitiv. Și așa fel tot am acasă. Trebuie să le pun, să le folosim. Și astea mai orientale sunt foarte frumoase. Ador toată vesela. De la Kik am luat astea două și vă arăt, priviți priveliștea asta de munți, cât de frumoasă. Așa, și la ADM am luat acest spray pentru baie. Să avem și acest șampon, pentru că de altfel nu erau de care noi cumpăram mereu. Și am luat asta așa mai neutru, mai fresh, de fapt, cu mentă. Și așa. Și cred că ne îndreptăm spre casă, dacă nu avem alte cumpărături de făcut. Să vă arăt și telegondola. Este deasupra orașului. Cumva e o parte de transport, dar oricum se merge în sus și vezi tot orașul. Chestia asta e tare faină. Priviți ce cer interesant și frumos. Și de jur împrejur sunt munți. Îmi place enorm de mult. Vreau să vă arăt că am mai cumpărat și niște paste de la Lidl. Astea sunt tare, tare bune și gustoase și niște ouă. Și aici am pus să facem lăptic vegetal de caju și pentru că vreau să fac un desert. Așa că am nevoie de lapte și pentru că consumăm vegetal, facem acasă.